Rare YouTube W, fraților. Bă, știți că am vorbit acum ceva timp despre faptul că YouTube iarăși a făcut niște schimbări la monetizare și la politica lor când vine vorba de înjurături și când vine vorba de content din ăsta așa mai edgy. Acum cu nou CEO de la YouTube o dat revert la chestia aia, ceea ce e mega bine, pentru că bă, în sfârșit putem și noi să vorbim ca oamenii, să nu trebuiască să vorbim ca copiii, ca Max Infinite care face videouri cu Ciuciu Charles și putem să vorbim și noi ca oamenii normali, știi ce zic, mai iese o de aia, prin stânga-dreapta, putem să stăm și noi pe spate că o să fim plătiți până la urmă, știi ce zic? Ceea ce e insane, fraților. YouTube a dat revert la change-ul ăsta și anume că nu toate înjurăturile o să fie tratate la fel, ceea ce e foarte bine pentru că nu, când zici gen damn sau hell, nu e același lucru cu fuck sau shit sau... Înțelegeți ce vreau să vă zic? Ceea ce e nice pentru că așa algoritmul nu o să spună gen X la video, știi ce zic? Că video ăsta nu-i bun, nu-l promovăm, nu-l plătim pe ăsta care a făcut clipul pentru că o zis, vezi doamne, un cuvânt care nici măcar nu are semnificația pe care o are, de fapt. Profanity-ul moderat o să fie acceptat dacă zici F-bomb în primele 7 secunde sau repetitiv în timpul videourilor. No, vă dați seama, o să primiți limite de aia, adică nici să nu exagerezi. Și ce zic? Poți să înjuri, poți să-ți bagi ceva în altceva. Dar cu bun simț, știi ce zic? Cu bun simț. Muzica de fundal cu înjurături, acum poți să primească aia pentru că e muzică. Și, na, în titlu și în thumbnail încă chiar nu o să se mai poată. Mi se pare ok, știi ce zic? Adică, totuși, cu bun simț, știi ce zic? Nici să fie chiar în titlu și în thumbnail să apară acolo, se uită un copil sau se uită un advertiser pe platformă și le apare din prima un video cu, în sfârșit o să pot să stau și eu pe spate, frate, și o să știu că o să fiu plătit și nu o să mai vină ăștia să-mi iau de aia, știi ce zic? Ideea e că toată lumea este fericită pentru că multă lume o pățit o grămadă de prostii în legătură cu monetizarea lor de când s-au băgat update-urile astea care au fost acum reverted. Adică foarte mulți creatori și-au pierdut efectiv capabilitatea de a monetiza clipurile. Foarte mulți creatori care făceau Minecraft, frate, sau care făceau efectiv videouri foarte family friendly, au pierdut monetizare pe jumate din videourile lor sau au primit limited ads din cauza că ăștia au iarăși au schimbat ceva numai de aia pentru că vezi, doamne, să zicem că un advertiser mare nu a fost de acord că au văzut niște videouri în care se înjura. Gen, come on, man. Au fost foarte mulți oameni care atunci când s-a întâmplat chestia asta și-au pierdut cariera, au fost canale gigantice, oamenii trăiau din chestia asta, au pierdut capabilitatea de a își monetiza clipurile. Gen, ce mai faci dacă îți pierzi monetizarea, știi, pe YouTube? Că doar nu poți să începi alt canal pentru că o să pierzi și pe ăla, pentru că ți-e legată de AdSense, de contul de AdSense. Te duci pe alte platforme, te duci pe Twitch sau te duci pe Kick, care acum e insane. Adică dacă nu ați văzut, Kick e chiar foarte insane. Adică la 3500 de subs, $16.000 e insane, frate. E insane. Primești 95% din revenue, ceea ce pe nicio platformă nu a fost vreodată așa. Și da, Kick-ul cu gambling-ul, cu căcaturile de genul, dar dacă continuă tot așa, o să vină tot mai mulți creatori la Kick și cine știe ce contracte le oferă train și băieții care au platforma. Îi shady, nu zic că nu-i shady, dar cine știe, poate, you never know, mai ales cu rate-uri din astea insane. Eu zic că foarte multă lume o să se ducă, mai ales dacă aruncă și cu bani cum a aruncat la Aiden Ross. Bine, Aiden Ross e handicapat, aia e partea a doua. Okay, folks, we need to talk about profanity and the update we made at the end of November to our inappropriate language ad guidelines. You know my full-time job is monetization policy, so before... Ăsta e șau care își bagă în canalul meu și îmi scoate monetizarea. Din cauza lui ăsta nu mănânc eu, bă, băieți, bă. Vedeți? Hai. Our update last November aimed to improve the clarity and enforcement of our advertiser-friendly guidelines, and to make it easier for users to monetize brand-safe content. Nu cred că a fost cineva afectat de chestia asta. Cred că mai multă lume a fost gen afectată negativ decât pozitiv în legătură cu update-ul ăsta pe care l-au făcut oamenii. Nu înțeleg de ce dracu se bagă să facă update-uri din astea de căcat când știu că toată lumea o să le sară în cap și o să distrugă platforma efectiv. Since then, we heard concerns from creators about the impact of this change. Upon reviewing our own enforcement data, we found the profanity policy resulted in a stricter approach than we intended. As a result, we are making the following changes. A fost insane de strictă, nu mai of our strictă. initial update in November. We are no longer treating all profanity equally. Usage of moderate profanity, words like bitch, douchebag, asshole, shit,
at any time in the video content is now eligible for green icons. Nice. E bine pentru că, bă, frate, să fim serioși acum, toată lumea mai scapă un cuvânt urât, știi ce zic? Nu trebuie să ai toată ziua, știi ce zic, șloimi în gură, dar mai scapi un cuvânt așa din când în când și nu trebuie să-ți fie frică că vezi, Doamne, ai uitat să-l cenzurezi, ai pierdut monetizarea, papa, salut. This would have received no ad revenue. Usage of stronger profanity, like the F word in the first 7 seconds or repeatedly throughout the majority of the video, can now run limited ads. Under the November update, this would have received no ad revenue. Dacă zici în primele secunde, F-bomb, F-word, whatever, ai limited ads. Ok. E mai bine decât no ads. Sau nu faci deloc. Ai 7 secunde. 7 secunde te poți abține de o dracului de treabă. Content using profanity, moderate or stronger words like fuck after the first 7 seconds. Mai cum zis? Fuck. Bă, frate, ăsta nu-mi pune mâncare mie pe masă, mă faci de fuck. For green icons, unless used repetitively throughout the majority of the video. As was the case before the update in November, use of any profanity, be it something like shit or the F word, in titles and thumbnails will receive a yellow icon. Ok. Deci, basically, e ok. E ok. Suntem bine, stăm pe spate, bă, băieți și fete. În sfârșit, Rare YouTube W. În sfârșit au făcut și ăștia de la YouTube ceva bun. Văd că de când a venit CEO-ul ăsta nou, au început să facă niște mișcări mai bune. Acum tot ce trebuie să facă e să te revert la update-ul ăla cu dislike-urile, să bage dislike-urile înapoi și să facă update la platforma de streaming. Că vrem să avem și noi un chat mai frumos acolo, cu emote-uri, cu chestii, să fie mai interesant, să fie mai engaging, să se vadă mai frumos, no, să facă un update la cum se vede, că se vede ca pula stream-ul pe YouTube, sincer. Se vede oribil bitrate-ul, nu știu ce dracu are, dar se vede groznic față de streamurile de pe Twitch, mult mai groznic, sincer. Dați subscribe la canalul secundar, bă, băieți și fete, bă, că fac acolo streamuri de gaming, că nu fac streamuri de react pe canalul principal. Și pun clipuri aproape în fiecare zi. Îs curios de opinia voastră în legătură cu schimbările astea de pe YouTube și... da, o să vă mai țin la curent în legătură cu ce se întâmplă. Dacă aveți niște idei despre care să fac clipuri, dați-mi follow pe Insta, boudic.w și dați-mi mesaj acolo, că vă citesc mesajele și dacă e bună ideea, fac video despre chestia aia. Hai, v-am pupat! Ciao!